Deci, suntem din nou în emisie și din nou trebuie dată stare de necesitate, să spunem, în țară. Deci, a fost atunci, în perioada asta, 66, de 68, a fost ploaie de diamante. Deci, suntem tot pe rima hipotezei 10-0-3, de pe 8-10-2013. Deci, este ploaie de diamante. Incredibil, dar adevărat, deci cum au fost meteoriți, nu e nimic fals, adus din timp, spațiu sau vreo șmecherie de asta, cum spuneau ei. Deci astea au mai fost, au teleportări prin pământ, au zis povești. Deci se vedeau după craterele astea din meteoriți, care sunt, deci este ploaie diamante, așa sunt diamantele. Deci diamantele provin din roiuri din astea, din galaxii, prin care trece tot sistemul solar și galaxia noastră, și a fost ploaie naturală, de diamante naturale. Și aici vreau să spun că rudele, deci au fost scoase, deci ei au mers ca în pământul care l-au avut. Și a fost o vineau milițieni și trimiși de ei, deci în altă parte nu venea. Erau trimiși de ei. Și cu nenorocitul ăsta, Pavel Murari, care era tânăr atunci. Bine, au mai fost abuzuri sau, da, bine, au fost executați pe loc, procurori, militari, polițiști, deci, uite și pe loc. Asta vreau să vă spun. Deci, totuși, sunt comuniști care au furat diamant. Deci, eu n-am niciun diamant. Asta vreau să spun. Acolo era bârliga, deosebit de periculos, în Comuna Roma, un deputat, în Marea Națională, deci n-am luat nimic. Asta vreau să spun, și au mascat peste tot, că se vadă și copii, și nu trebuia, deci, mascat, au folosit undeva banii ăștia aiurea. Unde au luat autoritățile, trebuie, bineînțeles, văzut exact cam cât a fost. Mai au fost miliarde de tone. Asta a fost. Dacă era pământul, deci, cu o grosime de 30 de centimetri alb, ca neau, pe toată țara. Păi carbon, da, carbon cristalizat, pentru ploaie diamante, asta o cam. Păi spuneau că Ceaușescu, da, prin la parte, bine, nu sunt bogățean, atunci au fost foarte multe zboruri din astea. Deci, cam cu astea, cu ce s-au făcut industria? Te zic, nu, rușii nu dădeau niciun ban, nu dădea nimic, deci, e ploaia asta de diamante. În mare e furată de comuniști, eu așa văd. E furată de comuniști. Deci, asta e toată industria. Nu a fost deloc în Rusia, că lumea s-a urcat pe deal, nu era nimic. Aici era tot teritoriul, ce era alb ca neaua. Asta e ploaie de diamante. Ei după aia tot au chemat minciuni, tot felul de minciuni din astea, porcării, că să nu se spună, dar venea la noi, la noi era chemat de ei, Doamne. Era chemat de ei, de asta e ploaie de diamante, e diamante albi. Deci 30 de centimetri pe tot teritoriul țării.